să-i pun aici. Spune care. Care îl dai? Care matale scris? Nu, hai, eu să aici. Dă-i unul. Eu întreb cum îi spune. Колёгу, подсолнников, может. Колёгу, да? Подсобальников. Где он? Колёгу. Подсолнников, колёгу. Подсобальников. Видимо, давно не стоит. Раевский. Pașcă 1. Deci aici. Pașcă nu l-a scris și la ce el a fost. Lasă aici, da? Aici dai, la ce aici? Aici e, dar graur pune-l, da, Victor. Dar și el, toți unii el. Nu mai văzut în cămașă îmbrăcat. Dar îmbrăcat se îmblă mult, domnul arbitru. Eu înțeleg, dar unde e el? Aici era. Nu mă interesează. Când ai făcut o ședință, aici era. Apoi aici trebuie șadă, nu trebuie să fie cu formă. Dă-i doar altul, eu nu pot să-mi scriu nici pe nicăieri. Și în primul rând n-are formă. Ai domnul Ilie, uite, e sportiv. Facem regul ăsta. Eu am văzut numai sus. Ei, sus nu... Asta nu merge. Ia că este stână. Nu, iar asta nici pe noi. Ugilevski este. E sir, ea este, e sir. Stablică e, stablică este. Stablică. Aici, da? Da. Uite, zăruț, Mihail, da? 3 aici, 4 aici și la mine am 1, 2, 3, mai dai unul. Ia că la mine 1, 2, 3. Păi e Caliroglu. Cine? Ce deputat, ce nu? Eu l-am spus. Dar ce? Dar aici, băi, în formă. Dar nu te... Unde în formă? Unde o vezi? Ia uite. Ia, e acolo, da, da. Nu e în formă, domnul Lee, și ce pe asta e, nu e în formă. E negru, nu e în formă. Eu nu vezi să arbitrează. Păi descrii pe care am văzut aici. Păi ia că uite așa, domnul Lee, Dragoman este, Pașcă este, Deli este, așa, Moraru este, Călioglu este, Călăgit, Mitru. Am scris cu Călăgit. Aici rezultatele invers, aici vedeți punctele totale, de aici au rezultatele astea. Aici sunt unele greșeli acasă. Deci punctație total, la prima, la doilea, la doilea. Aici e rezultatul final. Furcan zici că noi, Mogilevski l-am scris, l-am pus. Stablic l-am pus. L-am pus la ce? Aici punctele care le adună el, punctele totale. Și aici rezultatul la prima treabă. Dacă el a câștigat, prin punctat. 3-1. Sau la tu joc 5 sau invers. 5 asta, e că asta nu trebuie de punctat. Aici de Nu, ia că eu la mei să aici e a doilea. Aici e rezultatul. Rezultatul la prima trebuie rezultat la doilea. Можем atunci merge așa, dar nu merge în jos. Aici nu trebuie. Aici acolo se semna cine... Moraru e asta. Asta e la Dragoman, nu e Dragoman. Pe care a schimbi la masă tot așa de lămurit. Давайте начинаем о том времени. Aici de-am bine. Aici punctele. Și aici e rezultatul. Aici la prima dietă, 5-0, 3-0 sau 3-0. Și semnătura. Semnătura, da. Aici numai... Dar cu punctele din tăi... Nu, uitați, nu. 3-1. Apoi nu, ascultați. Aici... Prima repriză, a doua repriză. Nu, prima repriză. Aici e sportiv, aici e sportiv. Este primul, aici e doi. Aici punctele la primul sportiv, aici la doilea sportiv. Aici punctele totale, al primul sportiv, aici total. A treia turnă, aici e rezultatul. Dacă el câștiga 5 și pe a doilea 0. Sau invers. O pierdut, înseamnă 0, 5. Aici nu de încurcat. Este spune la acelea cursinturi. Cercuri, aici se spun nu punctele tehnice, dar punctele... Finale, acelea, 3-1, 5-0. Eu după rezultatul ăsta, el a să scoată mai departe lucrurile, că asta e alt programul tău. Asta, dacă se încurcă aici, merge să... Repriza nu contează.
azi eu singur așa banda. Asta e prima repriză, asta e a doua. Punctele totale la final și rezultatul. Я везу у тебя там ты скрипт. Ну, там дверь фай ще. А можно la masă. Tu ești dus, uite la așa la ce mă. La ce e? Așa unii dragomani, că asta e normal lucrul ăsta. Dar era aici, până am fost. Era aici, e că și, blядь, nu zăritic eu, blядь. Așa, vă rugăm eliberat Salteaua. Arbitrii, încă o dată sunteți invitați la masa arbitrului principal. Toți arbitrii trec la locul de lucru. Uite, din ce lungă s-au scris 3 și vezi, una și aici, 3 acolo. Dar și-ți facem? Și-ți facem așa? Nu, dacă ai zis 7 arbitri aici, 7 aici. Am adăugat la tine. Вы здесь. Как всегда, тройка, как называется, похорона есть, все есть. Виталий, а ну выгони всех. Выгони. Эй! Алло! Поставлю туда. Вот здесь, да, вот здесь остаться будет. Тут шесть. Да, тут 6 орбит, ну кто даже жунгуй же у нас. Сколько есть? Шесть. Arbitrii! Это драгоманец, конечно. În atenția participanților, la Salteaua B, în centru vor fi invitați luptătorii categoriei de greutate. ...62 kg. ...52... ...57... ...68... Нет, это номер пару. Один, да? Ну вот он, вот. 62, 48. La Salteaua B din centru sunt invitați luptătorii categoriei de greutate 62 kg. În dres roșu, Ion Caburcan. În dres albastru, Matei Țurcan. Se pregătesc Nazar Solomon, Robert Constantinov. Eu nu știu, și am scris. N-am făcut. Programa este. Vreți programa, mă? Nu, eu cu simplu nu am dat pe băieți, de atâta. Domnul secretar.
Дышит третий, да? Подписам 72. Demele? Fac список-то. Есир на каком ковре? Я не знаю. Посмотрите, я уже списки отдал. Везде по 4, по 5. Девочка где-то Где девочка? А, все. Они у нас будут говорить, да? Или будут меняться на даун? Ну, я не знаю, я думаю, постоянно, пока так лучше. Ну да. 68. Что-то мне Доброе есть. Доброе, Анатолий. Доброе есть. Начинайте. Начинайте. Хочу забраться. Din nou la Salteaua sunt invitați Ion Caburcean, Matei Țurcan. Se pregătesc Nazar Solomon, Robert Constantinov. Поставь судить другого. Цуркан борется. Кстати, я вас пока поменяю, только мои нету. Сейчас я вам позвоню. Тут подойдет, чтобы я собрал сумку. Подвернул ноги, что ли. Не знаю, что придет прям тут сейчас. Сейчас придет. Подошел к двери. Ключи у тебя от тренера? Вон он там, где? Сейчас Петр Николаевич подойдет. Din nou sunt invitați la Salteaua B. Arbitru.
Тайм-аут. На живот уже. Броска. Давай, мало, повесить, все, мало. Вася! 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 У него есть две четверки, у меня нет четверки. Может, у него 4 балла не показывает. 5 может. Так. Нет, да, а я... Да. У меня нет. Скажи, 2, я пусти и снова. 5 минус 1. Я показывать не буду. Или 5 буду давать. Раньше было как два. Два красному не дали для этого, ничего. Там 5 только. La Salteaua B, prin spiritat tehnic, învinge Matvei Turcan. Sunt invitați Nazar Solobon, Tiraspol, Robert Constantinov, Liceul Sportiv. Se pregătesc Vasile Zebel, Ilie Turcan, Eușeni.